Salut lume, sunt eu, Mr. Masterzaki și scuzați-mă că n-am mai filmat de mult și că pentru că am avut niște probleme, dar ne întoarcem la un nou video cu Killcraft, la level 38, 139 de monezi și toate skin-urile. Stați, nu, skin. Cel mai preferat de mine e ăsta. Să-mi spuneți dacă vă place, dacă nu, vă uitați pe aici bine, cei care joacă să-mi spună care le plac lor și o să filmez cu ele. O să jucăm, cred că pe multiplayer, să vedem dacă e vreun server liber. Da, am găsit. La fix. Connecting. Vale, prietenul meu. Am început jocul. Eu sunt gata, ca întotdeauna. Vale e prietenașul meu. Bine, nu pot să vorbesc acum pentru că așa am spus două vorbe ca să știe. Am mai jucat odată cu Skillex ăsta. Dau ăsta mai mare. Mă enervează că se mișcă greu mouse. Așa, n-am lag, am puțin, dar nu-i bai. A rămas decât 10 zombie în primele 10 secunde. Pac, pau, pau. Firai tu să fii. Numai 10 monezi. Ești prost. Fiți ar Skillex-ul. Mă rog, Vale e prietenul meu, nu mă enervez pe el. Aha. Bine, jocul e mai mult rusesc, dar nu-i nimic. Așa, da. Așteptăm. Am găsit ceva. Nu cred. Nu cred. Prima dată. Așa, inventor. Și îl păstrăm. Videoul o să vă anunț de acum, o să fie până mor. Adică cred că vreo 15 wave-uri, adică vreo 13 minute. Ce vrei, bă, fraiere? Și poate o să fac un video și cu Vali, nu știu, o să vedem dacă să-l prindem pe Skype. Dar acum ne gândim la altceva. Ne gândim cum să facem să murim mai greu. Sinea mea, eu mă gândesc. Cerința lui e să dormi pe gât ușor. Dacă cineva știe să joace mai bine, să mă comentați, să-mi ziceți. Nu mă supăr, ridicați o mânuță și etc. Comentați cât mai mult, chemați-vă prietenii să se uite, să se aboneze. Vă rog. Eu nu mă supăr. Și cum v-am mai spus, ridicați o mânuță. Să știu de voi. Dacă vreți și unii, dacă o să aveți nevoie, putem să și jucăm. Facem noi un server și o să ne jucăm. Aha. Și ăla mă strigă, dar nu îi răspund, lăsați-l. Are ce face. Așa, cerința lui. Știu unde să mă pun locul meu special pentru această mică invenție a jocului. Așa. Da, bravo. Mie-mi place că ăștia nu iau mult damage și o mor imediat. A mai rămas boss. A rămas ultimul prima dată de când joc. Prima dată. Așa, sunt puțin răcit. Nu o să filmez decât... Cred că o să filmez de fiecare câte un video. Să sperăm, depinde de timp, cum mă duc cu școala, cu temele și... Da. După timp. O să filmez și cu Metin, dacă ați observat am pe ecran 2 metine.
primul Metin, mai mult o să filmez Metin 2 Energy, dar mă rog, o să fie sezonul 2, scuzați-mă că n-am mai putut continua Metin 2 Fans, dar mă plictisiserăm de el, nu mai era deloc interesant. Acum s-a făcut mult mai praf, faci un cacao odată la 3 luni și asta e, nu se mai bagă eventuri, nu sunt rate, dar față de Energy, ăla n-are nicio șansă. Așa. Și continuăm la jocul nostru, suntem foarte concentrați, am rămas numai eu cu bossul, nu mi-e frică de el, poate să intre mine, îi dau și el lângă mie. Na. Hai până nu vin ăia. Știu că mi-a din viață, dar nu-mi pasă. Să vedeți ce șmechere când joci cu hackeri. Atunci, vedeți voi acțiune până la wave vreo 500. Bine, nici chiar 550. Am făcut odată, dar înainte să-mi șterg killcraft-ul să-l bag iar. De-abia pot să vorbesc. Dar mă rog. Așa, începem. Iar cu zombalăi. Iubesc zombalăi. I love you, zombies! Mai vină pe la mine. O, da. Eu joc mai mult la mișto, să mă distrez, nu-mi pasă să fiu concentrat ca alții, să zic, bă, stai că nu trebuie să mă ating. Eu intru în ei, n-am treabă. Cum se mai spune, fără nicio problemă. Și ce să vă zic, la mulți ani de anul nou, să aveți tot ce doriți. Și cam atât a fost. Să ne întoarcem la subiect. Pe Cute. Cel mai nasol mod sunt modurile astea fără zombie. Zombie cei mai tari. M-a sunat asta. Cerința lui. O să ajungem la pistol și dacă avem pistolul nu mai avem treabă. Direct până la shotgun. De fapt o să ajungem până la ăsta, până la MP5 și după direct la shotgun, care cu shotgun-ul vă garantez că eu pe single player am făcut până la wave 30 cu el. Așa, și n-am avut nicio problemă, nimeni. Uitați modul ăsta, mă enervează pe mine. Vorba aceea, cum să moțul la căcat. Așa, uitați, acum o să am puțin mai mult lag, scuzați, dar n-am ce face. Mereu pe modul ăsta am lag. Opa, n-am. Uitați cum stau, cu mâinile pe sus, zic, Doamne, Doamne, dă-ne pâine. Nu mai cerșiți, mă, că vă luați un topor peste cap. Tu, fraiere, nu mai cerși. Știi că ți-a zis mama ta că nu-i bine să cerșești? Zi, mă, ți-a zis? Nu ți-a zis, nu? Ești un prost. Ia-ți headshot, ia-ți, mori, fără frică, mori. Nu se întâmplă nimic, o să te duci în rai doar. În raiul mai numit iad. Dacă aveam pistolul până acum, ăștia erau morți. N-aveam nicio treabă cu ei. Pistolul e 350, parcă, sau 360. De ăla ce bine mersi, eu stau și mă chinui cu ei, dar el îi ia pe la spate. Dă-te drept, mor. Gegonie, ia uite-l, mă, cum ia pe la spate, mă. Ce bine e lui, că nu stau tot zombală ăștia pe el. Eu. Dar ce fac eu mai aici? Ia treceți, mă, încoa. Ce îmi pasă mie de viață? O dracu de viață. O, acum. Ăștia deja și-au luat pistoale, doi dracu. E ușor acum, lor. Sau ba nu sunt sigur. Skillex ăla e bun. Când am jucat eu cu el, nu știa să omoare unul. Am mai rămas 10 zombie, e bine. Pe el.
Într-o ziua se întoarce lumea pe dos, miraculos, ținuată până la creier de tot felul de idei, n-ai ce ai grijă. Mă rog, facem cântatul, am voce perfectă, ca eco. Așa, vedeți, da? 150. Apăsăm aici și n-am gloanțe. Stai să zic lui Vali să dea și mie. Vali, dă și mie ți la pistol. Da, mă, niște gloanțe la pistol, ești prost. Ăsta e surd, Andrei. Asta l-aruncăm și ăsta-l punem. Să mă rog. Niște gloanțe n-arunci. Eu dau gloanțe. Alea, luat ăla. Știu pe Vali, știu că o să-mi dea. Dă-mi. Ia pa meu. V-am spus eu că o să-mi dea. Știu pe Vali foarte bine. Nu e milă. Băiate, știu. Bagă bani. Nevastă mi-a vrea tot ce-i nou, dar moda se schimbă repede rău. Mori. De la dracu. Acum, cine mai are curaj să se pună cu mine? Voi, da? Aha. Nu vă spun la dacă aveți voi curaj. Nu vreau să spun asta, n-ați auzit nimic. Am spus că n-ați auzit nimic, da? Așa să rămână. Fără auzit. Avem voie să auzim ceva. Iubi, pantofii sunt criminali. Bagă bani. Nu mai luăm niște gloanțe, luăm de toți banii să avem, să ne săturăm, să nu rămânem fără. Și becalii tot la fel. Așa. M-am pus mai bine pe scaun, dăm râ. Văd că Vali bun. E cel mai bun jucător care știu. Am fost cumva mai bun ca el, înainte să mă lași să mă reapuc. Da, mă rog, asta nu ne pasă acum nouă. Acum nouă ne pasă să jucăm cât mai bine. Uite, ăsta e căcatul vieții. Ăsta de nu mă cac pe el. Mi-mi pasă să vină ăștia așa în coloană după mine. Pe pistoiu, de-aia bag repede, bagă CD, banii CD-ul. Care mare mă tu pe o să vină la mine să cerșească mâinile alea întinse. Tu mă, bă, tu uriașule, câți metri ai, 2 sau 3? Bă, tu, bă, fraiere, mori. Bă, tu, da mă, tu, nu eu, tu. Ai auzit, mă, nu ai auzit tu. Și tu. Și care mai vrea? Dă-mi tureta, ăla. Am 501 și mie cât îmi trebuie. 650. Nici unul nu are. Eu am și mai mulți bani. Vale are 34, cred că și-a cumpărat gloanțe. Dar nu-i bai. Am și mai mulți bani. Așa. Mai am 318 gloanțe, ne ajunge. Vreau să iau mai repede arma aia. După direct la shotgun. Să nu vă luați niciodată AVP-ul. Să vă luați direct shotgun-ul. Dacă nu mă credeți, să încercați chiar voi.
Oh, și-a luat nebunul de Vali. Ca de obicei, noi toți aici, locul nostru special. Când aveți modul ăsta, mereu să stați aici, niciodată să nu plecați de aici. Cel mai bun loc, mai ales dacă sunteți în echipă, să ăștia nu stau pe tine. Așa. Mamă, cum face banii Vali, nu e jenă nici să se cace. Opa, na, hai shit. Nu te cred. Eu sunt cu bossul. Ia, hai mă, mortul. Ar mai 10 zombi. Dar ăștia, în primul rând, nu zombi, sunt fantome. În al doilea rând, vă place ce mi-am luat? Spuneți voi, nu e impecabil. Care au măcar niște gloanțe. Să zic care. Ioi. Mersi. Felul meu. Asta era lui Vali. Sau cu dracu era. A, lui Vali. MP5 azi de aici. Filmez de 16 minute. Măcar până în 10 jumate trebuie să termin videoul. M-am plictisit. Că nu de ăsta odată râd. Scuzați dacă auziți un zgomot neplăcut. Îmi dă din greșeală cu mâna microfon. Uitați un dovleac. Nu e rușine. Bă, fraiere. Bă, să mă cac. Topor. Pistol. Cred că-s gloanțe la Uzi. Nu-s la Uzi. Gata, mă, s-o zis cu tine, bossule. Dracu te știe. Dumnezeu cu tine. Ignat te numesc. Și-mi bucă să te feriez. Lag. Futu-i lagul. Ăștia sunt preferații mei. Nu lor da eu. Și-a în cap cât e un blond. Pe mine nu mă cheamă Răzvan. Eu sunt un rapper. Sunt un rapper. Băi, uite mă ce fugă ăștia de mine. Ce-s mă așa de urât? Fac parte din voi. Și voi din mine. Bă, sunt urât ca voi, bă. Jeclodilor. Bă, nu vă e rușine? Să ziceți că tocmai eu sunt urât. Bă, fraierilor, cum ați enervat? Veți regreta ziua în care ați ieșit din pământ. Dacă nu v-a plăcut, lăsați un comentariu și eu să fiu puțin mai distrat. Sau cum vreți voi să fiu, dar să fiu mai bun. Să ridicați o mânuță, vă spun. Acum. Miau. Și ăsta va fi numai episodul 1. Cred că pe la UF15 o să terminăm cu toții. Nu se auzi nimic. Decât un porc în cameră. Are 13 ca 12. Ori, Ignatule, ori. Dumnezeu cu tine. Te dracu, băi, uite, băi, ce tupeu pe el.
Să ajung la bazucă, vă zic eu. Că nu ajung eu la bazucă, nu mă cheamă Răzvan. Am lag, știu că vedeți și voi, că și eu vedem. Dacă o să mă întrebați de ce nu-l pun pe ecran mare, să vă zic un singur lucru face lag. Niciodată să nu jucați pe ecran mare. Să mai mare lag decât care l-am eu acum. Ignat, Dumnezeu cu tine. Bă, da, ăștia-s proști, mă, nu mă lasă și pe mine să iau unul. Opa, na. Vine ambulanța și voi pe toți de aia. Băi, acum, deci vin la mine, bă, dintr-o dată se duc la ei. V-ați imaginat asta? Shop și strângem bani pentru shotgun. Abia aștept, abia aștept. Skillex, deja ți-a luat sniperul? Greu, ai făcut. Aștept și lui Vali, dar nu vreau. Nu vreau să fac cel shatter. Vali e foarte bun. Mai eu spraf aici. Unul pentru că am lag. Bine, nu am chiar foarte mult lag, dar normal. Lagul. Mamă. În runda asta fac toți banii. Și mi iau shotgun-ul și după nimeni nu se mai atinge de mine. Vine poliția. Și ne-a tot cu ajutor. Robot mod. X pentru ce arma asta? Opa, na. Bă, nu mă lasă și pe mine ăștia să iau unul. Lasă că mi-au shotgun-ul până la urmă. Îl iau eu. Ce și eu, mă, mai prost ca să nu-l iau eu. Îl iau. Să nu-l iau. Mereu îl iau. Așa. Sunt aici. Ăsta. Gata, mă, care să mai punem cu mine. Ce faci, mă, tu? Arma asta e făcut pentru modul ăsta. Să vă arăt acum de ce. Dacă observați, vedeți cât dă, cu câte gloanțe. Și arată acolo 127 ori 5, nu știu. Nu știu, nu mai arată. Am la gloanțe câte vrei. Vali a murit. Dumnezeu să-l ierte, Vali. A fost un bun jucător. What the fuck? Mamă! Bă, câta săritură a fost asta, mă? Până în moarte, mă. Ce senzație am avut că muream. Ah, așa. Opa, na. Da, putem și
De asta shotgun-ul e așa de bun. Nu. Mamă. Și cam atât a fost pentru astăzi. Eu sunt Răzvan și nu știu dacă v-a plăcut, dar sper să vă placă și mă rog, a fost șmecher, dar vă promit că mâine o să fie mai tare. Mai ales sâmbătă și duminică, mamă, 3 videouri pe zi. Am făcut level 42, deci salutare lume și vă urez toate numai bine.